Vă salut, prieteni! Sunt din nou alături de cei 17 porumbei pe care vi-am prezentat în videoclipul anterior și fac acest videoclip, această intervenție pentru a clarifica câteva lucruri. Îmi face plăcere să vorbesc cu voi în comentarii, îmi face plăcere să schimbăm anumite idei, anumite impresii, iar legat de achiziționarea acestor porumbei, mă bucură interesul pe care îl arătați voi. Am vorbit pe parcursul zilei de ieri cu băieți plecați din țară, pe care îi salut pe această cale. Am vorbit cu un băiat în Italia care vrea să achiziționeze acolo o parte din acești porumbei, dar cu transportul cred că o să fie foarte dificil. Eu astăzi, pe parcursul zilei de astăzi, o să mă interesez la anumite surse ale mele, să văd dacă pot rezolva ceva și anume să văd dacă pot trimite porumbei acolo, deși este un pic dificil. Tot la fel, am mai vorbit astăzi cu cineva, se află în Austria, ar vrea o porumbiță trimisă direct acolo. Este puțin mai greu, este dificil, să știți, dragii mei, și cu trimisul în țară, deoarece sunt puține firme care se ocupă cu acest lucru și cei care se ocupă, ați văzut, au prețurile pe care și le-au făcut ei și cine vrea să ducă cu ei este decizia fiecăruia. Eu am vrut să vă spun că de preferat ar fi să ajungeți la crescătorie, să ridicați porumbei, sau se poate să ne întâlnim undeva la jumătatea drumului dintre noi. O să mai caut și alte soluții și posibilități de a trimite porumbei. Vedem ce putem rezolva, dar după părerea mea cred că acesta este cel mai indicat lucru, să puteți veni la crescătorie. Cei care doriți să ridicați acești porumbei, porumbeii vedeți cum se prezintă și astăzi, dragii mei. Cred că am răspuns la majoritatea mesajelor și nu cred că am sărit din ele. V-am dat toate informațiile pe care mi le-ați cerut, dar am făcut acest scurt videoclip, această scurtă intervenție pentru a explica într-un fel că problema transportului este o problemă destul de complicată la noi acum. Înainte, știți foarte bine, se mai trimiteau porumbeii cu poșta română, dar știu că au renunțat să mai transporte animale vii. Vom vedea cum ne vom putea descurca, dragii mei, vom vedea ce vom putea rezolva, dar ca idee v-am spus și la cei cu care am vorbit, nu vreau să pară fără cuvânt, tocmai de aceea nici nu v-am promis că o să trimit porumbeii în locații așa de îndepărtate. Am zis că o să mă interesez, o să fac acest lucru și dacă există vreo posibilitate să pot trimite porumbeii și să ajungă în siguranță la voi, o să fac acest lucru. Dacă nu, cu părere de rău, poate cu altă ocazie să achiziționați păsări de la noi din crescătorie. Până atunci, dragii mei, astea sunt condițiile actuale și nu avem ce face, nu avem cum să ne descurcăm altfel, zic eu, și tocmai de aceea m-aș bucura dacă ați înțelege acest lucru și vom vedea ce va ieși. Cei 17 porumbei, dragii mei prieteni, îi vedeți pe aceste imagini. Continui un pic cu dragii mei, pentru că am avut un comentariu răutăcios și
Tocmai de aceea am vrut să insist pe aceste cuvinte, dar nu este nicio problemă. Așadar, cei 17 porumbei îi vedeți, sunt în compartimentul puiilor la noi în crescătorie, compartiment care va intra în scurt timp în lucru și el. Aici vom modifica din nou lucrurile, vom pune și aici un fagure. O să vedeți, o să vă țin la curent cu tot ceea ce facem în crescătorie și cu tot ce vom modifica. Până atunci, canalul meu de YouTube este Vavi Pigeon Loft. Eu vă salut cu tot dragul. Vă urez o săptămână frumoasă. Deja a doua zi din martie ne aduce temperaturi mai călduroase, ne aduce soare, lucru care ne bucură și ne dă speranțe că încet, încet o să scăpăm de temperaturile scăzute, o să scăpăm de iarnă și vor veni zilele când cu adevărat ne vom bucura de porumbei, zilele când vor fi afară, vor fi liberi, vor zbura, vom face antrenamente și așa mai departe. Până atunci intrăm în focuri cu porumbeii de reproducție ai crescătoriei noastre. Cred că astăzi vom avea primele ouă la compartimentul de reproducție. O să vedem, o să fac, cred că mâine, un videoclip scurt de asemenea și despre cum evoluează lucrurile la compartimentul de matcă, de reproducție al crescătoriei noastre și ce să facem, dăm înainte, încercăm să facem lucrurile bine, chiar dacă mai este de muncă și la crescătorie și la tot ce ne-am propus noi să facem cu porumbeii. Avem obligația morală față de noi să încercăm să oferim toate condițiile porumbeilor și după aceea cred că vom fi îndreptățiți, cel puțin să așteptăm și să sperăm în rezultate bune, în rezultate care să ne facă plăcere și care să simțim că ne încununează munca pe care o depunem zi de zi cu porumbeii noștri, sacrificiile pe care le facem pentru porumbei, dragii mei. Știți foarte bine, este și devine o pasiune și un sport din ce în ce mai costisitor, dar asta este alegerea noastră și noi vom continua cu această pasiune. Vavi Pigeon Loft este numele canalului meu de YouTube. Eu vă salut, săptămână frumoasă, săptămână liniștită, toate cele bune, la revedere!